Așa, acum dacă mai e ceva de adăugat. Da, nu mai am nimic. No, bun. În camera așa e. Deci o să le afișez și lor pozele să vadă și ei. Aha. Zice 1 an jumate de sală. Am oprit cum o să face eu. Ok. Hai să văd prima poză, te rog. Asta. Asta e la început? Dar nu ideea e că nu ne-au trimis poză de Dinainte? început. Da, dinainte. Ne-au trimis gen rate. Îi face numai rate la fizicul ok. pe care l-are. Da, nu e rău. Da, chiar nu e rău. Dar nu am jumătate de aia. Așa. Stă bine pe piept. Brațe, zic Da. eu, mai ales, ok? Și la spate, Da, nu e și la spate. rău, nu e la spate. Ok, dă-i o notă de la 1 la 10. 7. 7? Bă, păcat că nu mi-a trimis să văd și Da, cum, înainte, știi? de fapt. Înainte, exact. Văd că e și bine vascularizat. Nu e rău. Pe abdomen nu știu ce. Probabil că nu e pe bulk. Da, Deci 7. da, 7. Ok, overall 7. Da, 7, da. Bun. Next. 4 ani de sală de la 66 la 80 de kg. Prima poză nu se tare vede, că nu am putut să o descarc. Ok. Nu știu de ce nu m-am putut să o descarc. Probabil, da. Am stat acolo mai mult. În fine, dă mai departe. Câți ani ai zis că are? 4 ani? Da, 4 ani de sală. 66 la 80 de kg. Bă, dacă te uiți în prima poză, se vede că e destul de slab, Da, e știi? slab, da. Bă, pentru 4 ani mie mi se pare Bine. wow, chiar wow. Gen, nu dau seama, ales vene acolo pe trapez. Nu. Ba, uite, acolo. Da, îți vine. Neti. Trebuia să, uite, și asta. Trebuia să pun așa o de aia, știi? Da, da. Noi o să facem net or not. Ce notă îi dai? Bă, eu îi dau un 8. Da, și Deci nu-i să văd picioarele, cum a dat așa overall pe partea de sus, îi dau un 8. Da, uite aici să Mai ales văd. unde? Ah, de fapt, da, uite. Da, e ok. Pe gambe să 8,50. 8,50? Ok, 8,50. Before and after, 1,6 aproximativ 100 de kg plus. Bine, și timpul? De cât timp Da, faci? nu zice. Din așa arăta înainte. Ok. Dar se vede că era destul de copil aici. Da, la înălțimea, Bă, pe spate nu stă rău. da, nu stă pe spate. La înălțimea pe care o are, e ok, e decent. Și eu zic că era destul de înalt, așa? Da, 1,96. 1,96. E, Da. bă, e înalt rău. Da, chiar da. Și păcat că nu zice de cât timp face sală. Da, atât Da. da. Am o... Bă, având în vedere ce slab a Da, fost, eu îi dau un 7,50. Având în vedere că nu are nici abdomen. Gen mai are de lucru Da, dar nu acum. știu în cât timp a făcut transformarea asta. Da, asta e ideea, că nu știm încă timp. Hai dau un 6,50. 6,50? Separăm, da. Ok. Asta de când s-au apucat. Ok. Acum aveți aici. Da. Și așa arată acum. Dar din nou nu știm cât timp a durat. Uite aici. Uite. Ia uite pe mine. Era slab bine. Bă, chiar era foarte slab. Gen aici. Ăsta e tătel? Tot el. Gen aici deja începea să facă ceva, vezi? Că se vede că... Deci așa arată acum. Bă, e bine. E chiar bine. Nu are genetic pe piept, după mine. Dar în rest... E un pic ok. flat. Da. Un pic flat. Da, de latul. Notă? De cât timp face, să nu zici? Nu zic de cât timp face. Vezi că astea de când s-au apucat și astea gen așa arată acum. 7,50? Da, honest. Ok. Următorul. E ok, dar nu, gen, nu e wow, știi? Da. Bă, ideea e, dacă ne ziceau și în cât timp, Da, știi? da. Că contează acum și în cât Păi, timp absolut. să facă transformare. Pentru challenge pentru 26 de ani, undeva la 5 luni diferență. Gen, așa arată acum după 5 luni de sală și așa arată înainte. Păreri? Vezi 5 luni. Da, în 5 luni e mare chestie, nu poate să fie. Da, uite că mie mi se pare că Da, la piept se vede. un pic și la ab se vede că e mai definit. Da, e mai definit. Dar pe braț nu prea dau seama foarte tare.
Dar da, Bă, se vede, uite, aici parcă era mai slab la brațe. Gen, cu toate că era mai acoperit, vezi? Și aici, uite, aici e mai plin un pic. Gen, uite, exact de aici, vezi? Oricum, da. Da, mari diferențe că nu pot să fie da, în e 5 ok, luni, dar... da. E bine că se vede ceva, știi? Da. Nu. Aici nu știu ce să zic. Ok, eu îi dau un... Bă, pentru 5 luni, bă, noi tot 7 le dăm, bă. Noi Da, tot la nu- 7 ne învârtim. Eu o să-i dau și pentru ce are aici, da, eu îi dau un 5. Da. 5? Da, Pentru 5 luni? da. Într-adevăr, putea să facă mai multe în 5 luni, dar 5 e un pic puțin, zic eu. Bă, trebuie că mă arătam eu un 5 luni, da. Dacă vrei. Deci, Horică, ne pare rău, ai doar nota 5. Spune și tu. E de trecere, într-adevăr. Bă, îi dau un 6, cinstit. E bine. Sincer. Ok. Deci așa, tipul ăsta a avut, asta în 2 luni a fost anul 2022. Gen. Asta a fost în 2 luni. Da, nu, uite, asta a fost în 2 luni. Gen. În Așa s-a transformat 2022. în 2 luni. Da, în 2 luni. Și în 2023 3 luni, asta. Asta e, nu înțeleg, gen. Deci în 2022 Au făcut sală 2 luni în 2022 și pe aia au și făcut s-a transformat așa, după Super. probabil că s-a lăsat și după aia în 2023 au făcut 3 luni sală și au ajuns de aici. E foarte bine acum. Pentru 3 luni Da. și eu zic. Și aici mai ales pentru asta aici pentru 2 luni. Da. Deci aici era mai slab, și vezi? Eu îi dau un Da, da, un 8. 8. Foarte bine. Bine, Vali. Deci de tipul ăsta nu știu, am doar pozele. Nu știu de ce Bun, n-am, de aici, nu știu de aici, ce n-am au trecut ajuns nimic. de aici, Deci aici. de aici au ajuns aici. Mă că nu știu în cât timp. A, uite, aproape 3 ani, are 18 acum. Și au ajuns gen de aici în 3 ani. Bă, e bine. Nu știu ce pe piept, dar e bine pe umeri și pe brațe. Bă, pe umeri și pe brațe Da. chiar da. Asta Se nu vede place, copilul asta cu nu place. dimensiune. Da, că trebuia să trimită Gen în toate- mai multe Da. unghiuri, știi? Să ce vadă zic? umerii, spatele, Da, tot. dar oricum, transformarea E bună, e e legit. bună. 3 ani Eu zic dau. că e chiar ok. Eu dau un tot. 8. Da, tot. Next. Când a început avea 63 de kilograme, acum are 95-96, 17 ani. Face sală de 1 an și 8 luni. Nu îmi pare că nu prea are... Bă, e un pic acoperit. Da. Ideea e că lumina e anabolică, vezi în ce lumină stă. Pe piept nu prea are genetic, dar stă bine ușor pe brațe. E Brațele. nașpa, că nu ne arată gen și spatele și... Da, da. Gen, vezi, doar o gen poziție, majoritatea da. trimit poziția asta și atât. Bine, ok, dă-i o notă. Îi dau, nu știu. 6. Eu dau 6. Bă, nu e rău în poză asta, îi dau un 7. Nu arată rău, nu, e E ok. ok. Deci 24 de ani, am făcut 4 luni de sport. Se poate vedea cum a avut o pauză și făcuse în burtă și pierduse mare parte din masă. Bă, transformarea e Bă, e 4 luni de salon. legit, Foarte, da. foarte mișto. Eu îi dau un Îi dau 8,50. Altfel îi dau și 8,50. Stă bine pe umeri. Și abdomenul începe să se vadă vede aici. încet, încet. Da, Cu pieptul pus, uite, de acolo, aici. da, da, da. Mișto. Bravo! Bravo. În primul poză aveam 16 ani și 107 kg, gen îl vezi acolo. În a doua poză 18 ani și 88 de kg. Transformarea a durat 2 ani și un pic. Băi, în 2 ani și un pic. Băi, mișto transformare. Bă, chiar da. Bravo! De la ce era acolo, Pentru 2 ani. da, de la o telemea la un steak, bine. La steak! Cât îi dai? Da, îi dau un 8,50. Și eu tot un 8,50. Foarte bine. Da. Bravo, Bravo. mă! Bravo, Dane! Bravo. Astea au fost. Gen, au fost mai multe, dar multe au fost gen făcute cu interfonul și atunci nu le-am. Păi de asta, data viitoare, trimiteți din mai multe unghiuri ca să ne dăm seama, că așa e greu doar dintr-o poziție, gen, cum se numea poziția aia, care o trimis-o tot. Da, exact. Dacă Că era se în numea? side chest. Side chest, ok. Da. Din side chest ne dăm seama foarte vag ce și cum. Dacă trimiteți gen amforă, trimiteți tot. Uitați-vă la posing de bodybuilding și să dăm seama mai bine ce și cum. Dar nu era neapărat acum gen să trimită Nu, acum în fiecare acum, poziție, da, gen na, să se pune să clar, facă clar, side, acum, dar na, să tricep vedem și- acum spatele, brațele mai bine. Da. spatele Uite, cu în picioarele față. era numai tipul ăla, știi? Da. La care Bine, am nu aici le acolo, arăta, nici nu mare le parte arăta, gen da, se vedea da. că are, știi? Transformări bună. Da. Țineți-o tot așa. Încetul cu încetul o să ajungeți ca și regele.
Să închid ușa în modul de care... dați subscribe și ne auzim la celălalt videoclip.